Trăim într-o epocă în care știința are ultimul cuvânt în aproape toate marile întrebări ale umanității. Și totuși, în inima uneia dintre cele mai respectate științe, cosmologia, răsună acum o concluzie care nu poate fi ignorată. Universul a avut un început. Nu un început metaforic sau alegoric, ci un început real, delimitabil, inevitabil. Această concluzie nu aparține unui predicator, ci unui om de știință de talie mondială, Alexander Vilenkin, profesor de fizică teoretică la Universitatea Tufts și director al Institutului de Cosmologie. Alături de Arvin Bord și Alan Guth, Vilenkin a format în 2003 ceea ce avea să devină una dintre cele mai importante contribuții ale cosmologiei moderne, teorema BGV, care demonstrează că orice univers care se extinde în medie trebuie să aibă un punct de început. Iar cuvintele cu care Vilenkin însuși rezumă implicațiile acestui rezultat au devenit legendare. Citez. Se spune că un argument este ceea ce îi convinge pe oamenii raționali, iar o dovadă este ceea ce trebuie adus pentru a convinge chiar și un om irațional. Acum că dovada a fost stabilită, cosmologii nu se mai pot ascunde în spatele posibilității unui univers etern în trecut. Nu mai există nicio ieșire de urgență. Ei trebuie să înfrunte problemele unui început cosmic. Am încheiat citatul. Această afirmație este mai mult decât o observație tehnică. Este o chemare la onestitate intelectuală. Știința a închis ușa unui trecut infinit. Universul, cu toate galaxiile, legile fizicii și echilibrul lui fin, a apărut, a pornit, a fost chemat la existență. Și atunci se ridică inevitabil întrebarea: ce anume l-a chemat la existență? Nimicul nu poate fi cauza a ceva, iar dacă timpul, spațiul și materia au început să existe, atunci cauza lor nu poate fi nici temporală, nici spațială, nici materială. Trebuie să fie în afara acestora, rațională, puternică, intențională. Este fascinant să observăm cum, în mod paradoxal, știința, care părea să excludă orice idee de Dumnezeu, ajunge prin propria ei coerență internă să lase deschisă poarta către transcendență. Nu pentru că vrea, ci pentru că nu mai poate altfel. Un început absolut implică o cauză absolută, iar această cauză nu este un ceva, este mai degrabă un cineva. Astfel, în loc să contrazică credința, cosmologia modernă pare să o reafirme cu un alt vocabular. În loc să-L excludă pe Dumnezeu, îl face din nou prezent, nu ca explicație de umplutură, ci ca necesitate logică. Pentru unii, aceste concluzii vor fi doar o curiozitate academică. Dar pentru cei care caută sensul, începutul universului nu e doar o problemă științifică, e o invitație. O invitație la reflecție, la reverență, la răspuns. Există, deci, o voce, o minte, o voință care a fost înainte de timp și care a spus în taina tăcerii cosmice să fie. Și a fost.